Astăzi sunt alături de verișorul meu pe nume... Cum te cheamă, mă? Luca! Da, el stă pe telefon și noi doi filmăm. Noi doi filmăm, eu cu Luca filmăm și ne jucăm Free Fire. Am vorbit cu el și a zis că azi vrem să facem multe videoclipuri, multe. Și Briana nu te mai băga. Am făcut-o, bine? Deci acum că intrăm în bătălie, vă rog să dați un like și subscribe. Dați un like și subscribe până intrăm în bătălie, că Luca nu era gata. Hai, like și subscribe. Aveți 5 secunde să dați like. Hai, 4, 3, 2, 1, like! Hai, oleu! Of, stai, dă ăsta pe off ca să nu-i auzi. Și cheamă și Petu. Gata, hai că chem și eu Petu. Uitați-vă ce l-am învățat să facă. Luați trămufu! Uite-l pe Drechi. Bă, uite, ia uite-l și pe al meu. Eu ți l-am văzut pe Drechi. Ia, hai să vedem. Ce ziceți? Deci lăsați like pentru că o să supraviețuim și lăsați subscribe dacă nu credeți că nu o să supraviețuim. Unde ne ducem, Luca? La Riverside? Da, la Riverside. Vezi că dacă te duci cu ăsta div, vezi că te duci mai repede jos și câștigi avantaj. Stai puțin, dar cu ăsta celălalt te poți să faci direcțiile. Și de-aia eu vreau să dau stânga-dreapta, ai înțeles? Da, eu mă duc repede să culeg arme. Bă, să-mi lai și mie una. Am găsit deja. Bă, îmi lai și mie, da? Uite, ți-am mai găsit o armă. Asta ți-o dau ție și uite, mai încă o armă. Luca, unde ești? Vino aici că-ți dropez o armă, vrei? Ia, stai pe loc, bine? Stai pe loc. Da. Ce vrei, AKU sau asta la altă? Ia, că ți-o dau pe asta. Bine. E sniper? Nu, are lunete de sniper, dar nu-i. Da, nu prea cunosc armele. Da, deci jucăm așa, ocazional. Bă, unde-și Luca? Tragi careva în tine? Da. Vino careva, vino că dacă trag unii, trebuie să stăm anuți. Bă, uite! I-am dat una fix în cap. Tu i-ai dat? Nu, eu i-am dat. Da? Era zi. Aoleu, nu mai am gloanțe. Ce fac? Vino la asta. Eulu. I-am luat din greșeală gloanțele. Dropează. Stai că-ți dropez. Hai grijă. Trage unul în mine. Stați puțin că vrea Dani să-mi zică ceva. Sau zic la finalul episodului. Bă, Luca, ia, stai că iau armă. Era ceva acum pe moment. Nu. N-am cum, din păcate. Nu vreau. Știi ceva? Vino. Luca, ai murit? Nu? Vino să-ți dropez de-astea, gloanțe. Vii? Vino. Bă, trage. Am găsit o altă armă cu doar 9 gloanțe. Ia, îți dau eu armă, Deci, ține o dată gloanțe. Și încă o dată gloanțe. Bă, dar nu prea am... eu am o armă care nu-i trebuie gloanțe. Stai. Am o armă care nu-i trebuie gloanțe. Am o hartă care nu-i trebuie gloanțe, efectiv. Dar mai lucrez și eu de la oameni. Ai o armă la care nu... Uite, asta e la 100 și dacă s-au încărcat 100% trebuie să aștept să se descarce. Adică dacă s-a încălzit prea mult și nu mai am nevoie de asta, știi? Da, ia, strânge... Bă, ai putea să mi-o dai? Nu, asta eu o păstrez. Băi, ia uite-mă. Bă, ăsta vezi că... Gata, bă. L-am potolit eu. Ai make-it? Unul. Ai unul? Hai, vino aici ca să ne respawnăm. Repede. I-am dat pe câteva bloce pentru make-it. Nu, uite aici. Era zonă de regen. Da, gata. Mă duc să tai porcul de Crăciun, ca să înțelegeți că unii nu cred că o să știți. Eu cu Luca avem o modă. Acum. Poți să-l tai eu? Nu. Asta înseamnă să tai porcul de Crăciun. Ce tare!
L-am lăsat fost. Bă, da, pe bune, toată lumea pe noi. Luca, câte kilori ai? Zi repede. Ți las ție pe ăsta, hai. 0 kilori, hai, vino. Ce tare. Știi ceva? Scuzați-mă, madame. Au, unul trage în mine. Unde-și bă? Mai bine spus, trăgeai. Am tăiat porcul de Crăciun, bă. Resources here. Vin acum, bă, că era una care... Bă, da, pe bune, am 5 kilori. Drake, bă, dar tu îmi vezi pe tu, nu? Nu știu. Da, nu-l vezi. Îl vezi acolo? Nu. Dacă vrei, hai să ne facem curat în inventar, eu îmi fac. Mamă, glonț de sniper, glonț. Odată ăsta, odată Mi apare... Unstoppable. L-ai omorât pe careva? Nu? Băi, eu le iau. Stai, și eu bă, iau efectiv, las ce nu-mi trebuie. Gata, n-am lăsat. Bă, Resources here. știi că doar... Bă, e una de revive pe aici, că 2 de la noi au murit. Uite, bă, una de revive. Hai să-i reînviem pe aia noștri. Știi? Hai să-i reînviem. Bă, dar nu știu. Eu am găsit alta. Bă, sunt unii pe aici. Luca, hai să ne punem... Bă, nu. Nu o putem activa. Nu, știi ce fac? Bam una și gata, așa că mai suntem safe aici. Și acum trebuie neapărat să-i înviem pe ai noștri. Hai bă, revive, înviați. Mă, într-un minut și ceva îi reînviem, bă. Bă, nu, asta nu e activat și într-un minut și ceva se activează. Și Bă, noi trebuie să mai așteptăm încă puțin ca să... știi ceva, eu mă duc să fac kill-uri. Știi ceva, stai aici. Deci stau eu aici. Ia uite-l pe ăla. Eu nu în apă, care e efectiv în apă. Bă, dar am făcut și eu un kill. În sfârșit. Am făcut și eu un kill. Ai glanțe bine? Ești totul bine? Am doar la o armă, am 20. Mai vrei glanțe? Mă, ce cuțitoare gloanțe? Cuțitoare gloanțe. Bă, tu dai? Ei, eu nu dau. Se micșorează zona. Suntem în regulă? Sper să dau. 40 de secunde rezistă. Bă, vezi că vine una. Omoară, bă, nu vezi? Bă, tu ești chiar, nu vezi? Bă, da. De ce n-ai tras în ea? Vrei să-ți fac eu kill-ul? Hai că-ți mai fac. Ia ce are. În 20 de secunde se activează. Bine, așteaptă. Sau du-te și tu în viei, că eu fac kill-uri pe aici. Ba nu, da, cu cât sunt aici cu atâția oameni reînviem. Știi ceva? Așteaptă-mă, te rog, că îi omor și Se las... activează în 5, 4, 3, 2, 1. Haide. Gata, vino. Vino ca să înviem. Capturing the revival point. Gata, hai că așteptăm. Hai să ne punem... Nu vreau. Luca, vino. Sper doar să-i putem învia. Dacă putem, e foarte bine. Gata, și mai lăsăm doar chestia asta ca să ne putem mișca în caz de... Ia, cât mai e zona? Gata. Da, unde-s? Bă, dar... Rampage. Bă, de ce nu i-a brândia? Bă, Daniela, ce te uiți? Stai, ia. Taceți. Uite Mickey de ăsta mare, în primul rând. What? Resources Știi here. ceva? Hai să plecăm, Luca, hai să plecăm de aici. Că am făcut prea mare măcer pe aici. Am făcut 7 kg și tu ai făcut 2 kg. Vino. Măcar am făcut și eu câteva. Vino cu Drakey. Bă, vino. Bă, Bă, vino că vine zona. Activează stigaia și fugi. am bătă. Activează izbăta, hai repede. Fugi, că vine zona, fugi. Vino după mine. Acolo sus, vino sus, vine? Da. Vino după mine, hai, bine? Hai, cuțu, vino după mine. Head there. Vino la asta, că ne duce mai repede.
Și sari. Hai, sus. Activează-ți arma. Și vin aici. Dai jump-ul. Hai. Și apesă urce. Hai. Vino repede. Și nu mai apăsa nimic, efectiv, așteaptă să te ducă sus. Că vine zona la fel care de repede ca noi. Deci dacă nu-l activăm pe ăsta, noi... Zona nu mai vine. Stai să văd de departe. Ia, eu mă duc iarăși. Ia, că am tupeu să mă duc iarăși. Te-am trimis pe tine sau tu te-ai trimis? Eu. Și ved acum că se micșorează zona. Ce tare. Eu trebuie efectiv să vin aici. Am mai găsit un AK de ăsta, dar nu o să-l iau. Și acum trebuie... Mama, nu te-am văzut acolo. Efectiv. Bă, dar eu trebuie să... Bă, uite tort. Da, și... Mamă, chiar îmi trebuia... Chiar doar puțin HP și ăsta am găsit din HP. Am găsit asta. Resources here. Bă! Repede! Resources here. Sus! Luca! Fugi! Fugi! Nu te mai duci acolo! Nu te mai duci acolo! Vino sus! Bravo, bă! Hai! Hai că țin eu asta, deci. Știi că dacă păși ăsta te duce mai repede. Ce? Ăla... Aoleu, nu cred. Bă, m-am dus. Ia zona trece de asta. Îi mai duce dată, bă, că am tupeu. Eu am tupeu. Ai tupeu? Deci dacă îți fac mai mult de 10 like-uri, mă duc. Deci aveți voie, hai. Duceți-vă, mă uit puțin. Bă, a trecut. Bă, fugi! Ma ce? Ai văzut-o pe aia? Ce? Uite-te în spate, să vezi unde e zona. Aoleu. Hai, vino repede. Bă, e una. Și ceva, hai că omor eu. Una care trage. Doar capul dat. Bă! Și Luca, repede. E foarte blindată, vino. Uite, ne facem punct de bază. Da, uite aici am făcut. Bă, e foarte blindată aia. Uite, ne-am făcut un punct de bază aici. Ascultă-mă, hai, ajută-mă, bine? Hai să o omorâm pe aia, bine? Hai să o omorâm pe aia, bine? Ajută-mă, bine? Hai, vino de aici, shift. Uite. Eu am backpack. Bă, vezi care... Am backpack cu full. Vrei ceva de la mine? Nu, vino și ajută-mă să o bat pe asta. Că e foarte bună. Bă! A murit. Revive, please, revive. Nu pot să cred. Bă, eu când am zis. Hai, ready. Băi, da pe bune. Deci de acum stăm uniți, da? Da. Și dacă am murit eu, tu stai încă în viață și dacă... Gata. Hai. Eu i-am dat acolo Asta a fost un match. Like și subscribe ca să mai facem încă un match. Pe episodul 2 să mai facem tot un match. Eu am fost Rare și pa, pa! Pa!